Mulțumesc că ne primiți în casele dumneavoastră. Foarte multe dezvăluiri în această seară, pentru că este o seară cheie pentru guvern. Chiar la aceste momente se desfășoară ședința coaliției și, cum veți putea vedea imediat, cum vedeți deja, pe acea ușă vor ieși principalii lideri politici din guvern și vor anunța ce au decis. Dacă continuă să fie schimbați miniștrii USR, cum se aude pe surse, dacă această carieră politică a domnului Câțu în fruntea guvernului se va termina săptămâna aceasta. Deja PSD-ul anunță o moțiune de cenzură și vedem ce se întâmplă și cu acei zombii pe care îi invoca ministrul transporturilor, domnul Drul, adică acei morți vii. Dacă vom avea și morți vii care vor ieși pe acea ușă a guvernului, evident, metaforic vorbind, dar extrem de important, în timp ce această coaliție se ceartă, dezvăluim de fapt minciunile la cel mai înalt nivel în scandalul acesta al pandemiei, ce se întâmplă cu morții COVID. Deja aflăm cum se joacă totul cu documente, ba sunt bune, ba sunt fake news. Evident, sunt furnizate din zonă cât se poate de oficială. La fel de important, în logica aceasta guvernamentală a momentului, o să vă arăt imaginile șocante ale zilei, pentru că sunt convinsă că ați aflat, la granițele României un conflict în Ucraina. România, stat membru NATO, o să vedeți ce mobilizare s-a făcut pentru lunile mai și iunie. Armament greu, aș putea spune, transportat pe străzile României. Vedem ce se întâmplă aici. E extrem de important să înțelegem ce va ieși pe acea ușă în această seară, dacă va pica sau nu guvernul și în logica conflictului de la granițele României. Radu Cristescu, Partidul Social Democrat, împreună cu noi în această seară, Sorin Moldovan, Partidul Național Liberal, Victor Ilie, USR, Răzvan Savaliuc, dar și Cosmin Gușă împreună cu noi în această seară. Și înainte să aflăm, pentru că din moment în moment e așteptată să se termine acea ședință a coaliției, să vedem până la urmă ce vor decide. Până atunci vreau să dau cuvântul colegei mele Bianca Chivu, pentru că în tot acest mare scandal guvernamental, ce am aflat? Am aflat cum în țara asta se fake-uiesc rezultatele pandemiei, au aruncat pe piață cei de la USR Plus niște documente, peneliștii spun că sunt fake news-uri, morții COVID, știți, toată acea umilință națională în privința unei tradiții pe care toți o respectăm, morții îngropați, dezbrăcați. Ei bine, în toată povestea asta, Bianca Chivu ne explică de fapt ce se întâmplă. Bun găsit, Bianca! Bună seara, bun găsit tuturor! În urmă cu 2 zile, fostul ministru al Sănătății, Vlad Voiculescu, a făcut declarații șocante, a spus că există o neconcordanță între cele două platforme, Corona Forms și Alert MS, în privința raportărilor deceselor și chiar Vlad Voiculescu spunea că în cazul Spitalului Colentina sunt diferențe chiar de peste 500 de cazuri de decese ca urmare a coronavirusului, însă astăzi Spitalul Colentina a transmis un comunicat în care infirmă declarațiile fostului ministru Vlad Voiculescu și spune că în perioada 27 martie, de când a devenit spital suport COVID, și până ieri a raportat 278 de decese pe platforma Ministerului Sănătății și cu 4 mai multe pe platforma Corona Forums. Aceste diferențe sunt din cauza faptului că raportările au fost la ore diferite și spune că problema nu este la raportarea spitalelor, ci mai departe, în momentul în care cele două instituții prelucrează aceste date. Mulțumesc mult, Bianca. Și ca să înțelegem toate aceste date până la urmă reci, cum se transformă
sau cum influențează viața de zi cu zi a românilor. Doamna Letiția Bălășoiu în direct cu noi, o tragedie a avut doamna Bălășoiu la finalul anului trecut în familie, o rudă băgată din pix la morții aceștia COVID. Cum priviți scandalul de acum din guvern, doamna Bălășoiu, și să ne povestiți puțin și prin ce ați trecut dumneavoastră? Bună seara, bun găsit tuturor! Cum vedem scandalul? Un teatru ieftin, fiecare aruncă mingea unul în grădina celuilalt. Țapul ispășitor în momentul de față este acest fost ministru al Sănătății, Vlad Voiculescu, dar nu se mai vorbește nimic de ministrul Tătaru cu ceea ce s-a întâmplat anul trecut în 2020. Nu se mai spune absolut nimic. De Raed Arafat nici vorbă. Nici vorbă. Concluzia mea este următoarea. Morții noștri au fost batjocoriți, umiliți, băgați în saci de plastic ca la groapa comună. Dar ce ați pățit dumneavoastră, doamnă? Ca, la momentul respectiv s-a povestit puțin tragedia dumneavoastră, dar reamintiți-lor oamenilor ca să înțeleagă. Da, în tragedia noastră s-a petrecut anul trecut în noiembrie 2020. Este vorba despre mătușa mea, care a fost operată în luna octombrie 2020 pe 27 de hernie umbilicală, externată în data de 30. La câteva zile după externare s-a simțit, a început să simtă rău. De ce? Pentru faptul că ei nu i s-a prescris tratamentul anticoagulant de către medicul chirurg. S-a simțit rău, am sunat la ambulanță, s-a deplasat un echipaj și ne-a spus: domnilor, nu o lăsați la spital, că o veți lua în saci. Adică? Lăsați-o acasă, da. Îl lăsați-o acasă și dacă se simte rău, sunați medicul chirurg. Nu l-am găsit pe medicul chirurg care a operat-o la Spitalul Județean din Târgoviște. Precizez că noi suntem din Târgoviște. La câteva zile, starea din ce în ce s-a înrăutățit și mai tare. Am sunat din nou un echipaj. S-a deplasat, a dus-o la spital. La spital, în urma unui tomograf, a spus că are un cheac de sânge la creier, un cheac care s-a deplasat de la operație la creier, infarct cerebral. Ne-a spus că o să o ducă pe ATI neurologie. De acolo a început calvarul familiei noastre. Fără știrea noastră, fără să ne anunțe, fără să dea un telefon, au dus-o pe terapie COVID. Și de acolo știți destul de bine ceea ce s-a întâmplat. Da, înțeleg că ați fost și noastră obligată să o mormântați în disprețul oricărui tradiții cu var peste... Vă dați seama că suntem creștini, doamna Andreea. Suntem creștini ortodoxi și la noi religia așa spune. Și acum, după scandalul ăsta, credeți că se va rezolva ceva? Sau cum, adică în funcție de cum se va tranșa, omul va simți o îmbunătățire, doamnă? Nu cred, doamna Andreea. Vă spun cu mâna pe suflet. Nu se va schimba nimic în România. Da. Nu se va schimba. Pentru faptul că la mijloc sunt niște interese financiare, da? Și noi suntem cei care am fost umiliți, asupriți, batjocoriți, morții noștri băgați în saci cu clor peste ei, doamna Andreea. N-am să uit niciodată cât voi trăi. Da, până la urmă, guvernele trebuie făcute pentru oameni și nu doar... Nu-mi doresc decât acești oameni care au făcut aceste lucruri oribile, abominabile, aș vrea să fie pedepsiți, condamnați. Guvernul Orban, era Orban prim-ministru, da? Anul trecut. De ce nu se pune accent? E important să punem accent. Razvan Savaliuc, asta spun, guvernele sunt pentru oameni, se ceartă că pleacă Câțu, că a plecat Voiculescu, că eu știu dacă o să mai pună USR Plus un ministru. Este o bătaie de joc, doamnă. Politica, economia distrusă, au nenorocit țara.
Asta cred oamenii. Răzvan Savaliuc, până la urmă la ce asistăm? La o luptă pentru putere? O să vedem pe ușa aceea că o să se anunțe în seara asta dărâmarea guvernului. Ce crezi? Asistăm la un război economic în care niște agenți străini implantați în instituții cheie ale statului se bat între ei, nu se mai înțeleg, aruncă țara în aer și acum când încep să se certe între ei, încep și mai aruncă cu niște adevăruri. Sunt niște date falsificate, niște morți în plus puși din PIX. Ne spune Vasilică Vlăduț. Păi ce e la Ministerul Sănătății, de unde s-a plănuit acel ordin publicat noaptea ca hoții în monitor oficial care urmărea să blocheze Bucureștiul și alte mari orașe. Nu se știa de aceste lucruri? A trebuit să fie dat afară Vlăduț Vasilică de la Ministerul Sănătății ca să aflăm de aceste informații? Apropo de restricții, chiar vreau să-ți arăt ce filmează sau ce au filmat oamenii în acest weekend. Extrem de multe filmări. Îți aleg doar una de pe TikTok. Apropo de restricțiile astea pe care nimeni nu le înțelege nici în momentul de față. Lumea tot mai revoltată, se fac cozi la benzinării pe acea restricție de circulație. Iată imaginile. Vă bateți joc de oameni, bă. Vă bateți joc de noi, bă. Arafat, cum mă să ne faci asta? Cum mă să ne faci asta, mă? Uite-te și tu, ia treia benzinărie. Am stat 20 de minute la coadă să-mi cumpăr o apă și un suc și să faci ora 8 când trebuie să fiu acasă pentru că am stat la cozi? A? Nu vă e rușine, mă? Vă bateți joc de noi în loc să le lăsați până la 12 noaptea să meargă omul liniștit, să nu ne întâlnim unii cu alții. Domnule Cristescu, dacă, nu știu, da jos sau nu guvernul ăsta, vedem ce-i cu moțiunea de cenzură, dar până la urmă, astea sunt chestiunile esențiale. Se vor rezolva, domnule Cristescu, dacă, nu știu, pleacă Câțu sau se întorc cu seriști în guvern? Stimată doamnă, ne uităm cu toții la ușa aia și o să vedem că o să iasă niște irresponsabili care se joacă cu soarta țării și a oamenilor. Asta vom vedea. Niște nătărăi care ieși de la niște discuții care se ceartă cine să fie ministru sau cum să fie ministru. Cel puțin, dacă de la PNL nici eu și nici oamenii nu mai au așteptări, pentru că am văzut și ei ce pot, de la USR mă așteptam ca astăzi să nu blocheze comisia de anchetă pe care PSD-ul a cerută. Ei sunt datori să vină în fața românilor, pentru că auziți că sunt transparenți, salvează România, da? Să vină să accepte această comisie pe care ministrul lor, prin informațiile date, a trebuit, în urma informațiilor, PSD-ul a cerut această comisie. Legată de morți. Referitoare la morți. Noi, Partidul Social Democrat și eu personal, de atâtea luni spunem că cifrele sunt măsluite din motive politice, electorale și a menține această stare de alertă prin care ei pot fura în liniște. Dar iată că acest partid în care românii și-ar fi pus speranțele, reformatorii, salvatorii României, au blocat constituirea acestei comisii de anchetă care puteau să scoată la lumină niște date foarte interesante, că ministrul lor i-a dat în primire cum să... Întrerupem pentru acum o informație de breaking news apropo de ședința care se desfășoară la această oră. Marina Cioacă, chiar acum în direct cu noi, reporterul nostru care asistă, evident, în spatele ușilor închise. Marina, înțelegem că se apropie de final această ședință. Ce ai reușit să afli apropo de cum se vor rezolva sau poate nu lucrurile acolo? Care sunt variantele? Bun găsit tuturor! Sunt negocieri dure în ședința coaliției de guvernare de mai bine de 3 ore. Iată că în spatele ușilor închise, liderii celor 3 formațiuni politice negociază la sânge și caută practic cea mai bună soluție pentru ei pentru a rezolva această criză politică. Așteptăm și noi din moment în moment să iasă aceștia de la declarații, pentru că vă spuneam, de mai bine de 3 ore aceștia negociază în spatele ușilor închise. Însă, în această dimineață, cei de la PNL
PNL s-au întâlnit și au hotărât să îi acorde premierului Florin Cîțu susținere totală. Practic, cei din PNL au hotărât să meargă orice ar fi cu premierul Florin Cîțu mai departe, deci nici nu se pune problema să meargă pe acea variantă cerută de cei de la USR Plus, care își doreau să vină în ședința coaliției și să ceară retragerea premierului Florin Cîțu. Iată, premierul are atât susținerea PNL-ului, cât și susținerea celor de la UDMR, dar, potrivit informațiilor noastre, are și susținerea președintelui Klaus Iohannis. În schimb, cei de la USR au mai multe variante. Una dintre acestea ar fi să iasă de la guvernare, pentru că este foarte puțin probabil a cei de la PNL să-l retragă pe premierul Florin Cîțu. O altă variantă pe care cei de la USR Plus ar putea o accepta ar fi să propună să vină, iată, cu o nouă propunere de ministru al sănătății. Însă, în cadrul acestei ședințe extrem de importante, au venit cei de la USR cu mai multe variante, mai multe condiții pe care să le pună celor din PNL. Mai exact, își doresc liderii alianței USR Plus un nou acord, o revizuire a acordului din cadrul coaliției de guvernare, pentru ca aceștia să aibă asigurări că premierul Florin Cîțu nu le demite miniștrii fără acordul acestora. De asemenea, și-ar mai dori ei și un calendar accelerat al reformelor cerute de aceștia în cadrul alianței USR Plus. Noi rămânem aici și revenim cu detalii din minut în minut și vedem ce se întâmplă și ce ne spun liderii celor trei formațiuni politice. Mulțumesc mult, Marina. Într-adevăr, o seară de foc pentru guvern, poate chiar o noapte. Îl întreb pe reprezentantul PNL-ului, Sorin Moldovan, dacă în seara asta se va ajunge la o concluzie fermă, adică să știm în ce ape ne scăldăm săptămâna, sau mă rog, de mâine încolo, sau o să o ținem tot așa într-o jonglerie cu zombi și acuzații și documente și... Eu sper că se va ajunge totuși la o concluzie. Până la urmă... Să fie care aia? Singura soluție realistă este ca USR Plus să vină cu o nouă nominalizare la Ministerul Sănătății, să fie numit cât mai repede nou ministru al Sănătății și să-și vadă de treabă deci dacă pe partea de pandemie. Nu se sacrifică altcineva? Păi nu, dacă se schimbă componența politică a guvernului, atunci trebuie să trece în Parlament. Cum să se schimbe? Dumneavoastră ați citit vreodată în viața domniei voastre Constituția? Dacă pleacă un ministru USR și vine un ministru PNL care e deja în guvern, nu se schimbă, domnule, nicio configurație. Se schimbă componența, pentru că nu e ca la matematică cât are PNL-ul și cât are PSD-ul. Mai citiți Constituția. Reprezentant al USR-ului. Pe nu... Așa este, cum vă spun eu, dar dacă venea un acest lucru. Sigur, vă recomand să citiți Constituția și să veniți informal la emisiuni. Doamna Crețulescu, există și decizia Curții Constituționale care dă dreptate colegului meu de la PNL. Da, dă dreptate, adică cum s-ar schimba? Adică ăla n-ar fi penelist? Se schimbă, sau... pentru că este vorba de un reprezentant al USR care deține un anumit portofoliu în guvern, iar dacă un alt reprezentant al unui partid politic preia acel portofoliu, se schimbă componența. Adică mai apare un PSD sau un liber schimvist sau cum... Reinterpretați Constituția. Bun, USR-ul ce-și Curtea Constituțională a făcut asta, doamna Crețulescu, nu... Să-mi arătați și mie decizia aceea a Curții Constituționale. Dacă mă lăsați să vă răspund la întrebarea inițială. Cu un penelist în loc de un userist, PNL-ul fiind deja în guvern. Dar vă ascult. Dacă mă lăsați să termin. Premierul Florin Cîțu are susținerea Partidului Național Liberal în continuare. Până la urmă, premierul nu a făcut altceva decât a uzat de o atribuție constituțională pe care o avea, aceea de a remania un ministru. Până la urmă, cred că aici este cheia, este la colegii de la Uniunea Salvați România și Plus. Eu nu spun că domnul Cîțu a ieșit din spiritul Constituției și chiar din litera Constituției, dar vedeți, am ajuns la zombi, la punem tălpi guvernului, îl dărâmăm, adică da, este un lucru regretabil, este un lucru regretabil și nu cred că așa este, un lucru regretabil. La granițele României pe care o să-l dezvolt cu domnul Cosmin Gușă, dar înainte vreau să ascult și opinia USR-ului, adică dacă PNL-ul zice, dom'le, doar noi putem cu Cîțu și dumneavoastră ziceți fără Cîțu, cum o să ajunge? Că în orice negociere trebuie să existe un compromis. Care ar fi compromisul agreat în povestea asta? Eu am mai zis-o, este mai important să ne respectăm ca parteneri de coaliție decât omul care este prim-ministru sau omul care este ministrul sănătății. E drept, ar fi bine să avem continuitate, atât la Ministerul Sănătății, cât și în funcția de prim-ministru, însă
e important să avem, cel mai important lucru este să avem încredere în primul ministru. Dacă primul ministru zice ceva luni și zice că va face evaluări pentru miniștri și apoi miercuri demite un ministru fără să existe nici urmă tot auzit-o, de evaluare. dar eu vă întrebam care e compromisul agreat. Că asta cu respectul clar că nu e, ca zici domnul Drulă cu zombi, cu morții vii, au zis și peneliști, au zis și useriști, adică lăturile au fost complete, dar eu vă întreb, peste lăturile astea, din care românii oricum nu le pasă că situația lor, ați auzit-o pe doamna Letiția Bălășoiu, pentru ei e același chin. Adică e vreun compromis sau încercăm un alt guvern? Desigur că există posibilitatea realizării unui compromis. Care e ăla? Asta încercam să aflu de la dumneavoastră. Păi în niciun caz acela în care n-are nimeni voie să critique primul ministru, pentru că nu suntem în fața unui dictator, nu ne-am întors înainte de 89, avem dreptul la liberă exprimare și orice om poate greși. Hai, sunt de acord cu dumneavoastră, dar vă puneți ministrul la sănătate sau îl dați altui partid? Repet, până la discuta ce ministru de sănătate avem, este important să restabilim încrederea în partenerii coaliției de guvernare. Îmi dați voie și mie 20 de secunde, doamna Crețulescu. Bun. Îmi dați voie 20 de secunde, vă rog. 20 de secunde, după care vreau să vă arăt imaginile zilei apropo de mobilizarea pentru conflictul de la granița țării. Ei vorbesc de respect, ei vor respect între ei. Dar unde este respectul față de oameni? Pentru că ei se ceartă de atâtea zile și oamenii mor în spitale. Oamenii mor în spitale. Ei se ceartă, ei vor respect între ei, să se pupe ei cu Câțu și cu Orban. Dar oamenii mor în spitale, stimată doamnă. Oamenii mor în spitale. Oamenii mor în spitale, ei vor respect, ei se ceartă, poate mai obțin ceva. În fine. Yes. Și mai e un lucru important, pentru că, iată, cum sună din punctul meu de vedere știrea zilei și în felul ăsta vă dau și imaginile zilei. Mobilizare generală după conflictul de la graniță, 15.000 de militari mobilizați în perioada mai-iunie. Deja au sosit primele efective și primele echipamente militare, 120 de militari britanici și 55 de vehicule din dotare. Coloanele militare care au trecut astăzi pe lângă capitală au fost filmate de către diversi cetățeni. Vedem imaginile și înțelegem de fapt ce se întâmplă în Ucraina și care va fi implicarea României și ce înseamnă mobilizarea asta. Guș, în urmă cu 2 săptămâni, într-o altă emisiune, analizam, de fapt, implicațiile din Ucraina apropo de viața politică de la București. Puneți-le puțin în context ca să înțelegem și dacă se poate dărâma guvernul într-un moment în care partenerii din NATO ne-au cam spus e momentul să vă remarcați. Încă o dată, bună seara, Andreea, bună seara telespectatorilor. Trebuie să spun un lucru de la început, pentru că o să îți dau în emisiune adevărată bombă pe care vreau să o scriu mâine, dar nici eu nu știam ce vei discuta, ca de fiecare dată, că așa e corect, și nici tu nu știai ce vreau să scriu eu mâine. Apropo de transport, înainte de a-ți spune care este de fapt adevărata problema guvernării, este... Nu primul, au fost mai multe. Eu acum 3 săptămâni am vorbit cu o persoană importantă din Ministerul Apărării. Mi-a confirmat, acum putem să spunem dacă voi l-ați dat la televizor, dar m-a rugat, din motive de securitate națională, ca acest lucru să nu fie devoalat, nici nu era un lucru de interes public, adică puteam să folosesc asta în mintea mea, adică transportul de trupe către est pe teritoriul României, să o folosesc în mintea mea. Noi le-am dat la televizor că le-au filmat telespectatorii noștri. Asta e, adică ei le-au trecut în România, vedeți, sunt blindate, adică nu sunt vorbim despre acum 3 săptămâni și vorbim despre astăzi. Lucrurile au fost într-o evoluție și acolo treburile s-au tensionat. Rusia a adus multe elemente noi, militare, de ultimă generație în Marea Neagră. Statele Unite au renunțat la a aduce cele 2 distrugătoare care ar fi trebuit de astăzi să fie în Marea Neagră, nu mai vin.
A fost niște negocieri extrem de interesante, nu cele publice, dar ce vreau să spun? Apropo de bombă și de guvernare. Eu studiam de vreo săptămână ceva ce mi s-a spus, și anume că USR Plus, fără știința lor, atenție, ar fi un element de vulnerabilitate legat de securitatea națională în interiorul guvernării. Mi s-a spus mai mult și am început să cercetez. Cercetând, am ajuns la un scandal a cărui, să spunem, vârf astăzi l-a exprimat Sorin Roșca Stănescu printr-un editorial în care l-a devoalat pe Mihai Șora ca fiind dovedit deja agent vechi al KGB-ului, azi al FSB-ului. Mihai Șora, care nu este nimeni altcineva decât susținătorul principal al USR Plus, și eu repet, nu le fac un proces de intenție celor din USR Plus, săracii nu știu despre ce este vorba, nu poate să-și aleagă susținătorii. Numai că, punând cap la cap cercetările mele, l-am găsit pe Florian Coldea la capătul generalului. Era să zic, cine știe, poate o fi săracul Mihai Șora la vârsta lui de peste 100 de ani, poate să fie și mareșal. Nu, Coldea e sigur general, în rezervă, da. Atunci, Florian Coldea se pare că a fost cercetat și a fost bănuit ca fiind un defector al sistemului euroatlantic de ceva vreme, și faptul că el totuși se află și sprijină USR-ul, nu știu dacă și Plusul, aduce acest element de vulnerabilitate la adresa securității naționale, nu din cauza celor de la USR Plus, nu Dan Barna sau alții care sunt acolo. Păi și atunci înseamnă că USR-ul va pleca, în opinia noastră? Înseamnă că USR-ul trebuie să fie diminuat ca putere, și asta nu cred că mai ține de Guvernul României sau de ca România să facă ce în conflictul ăsta? Dacă asta se va dovedi, iar dacă acest lucru se va confirma, repet, un raționament al meu pe care o să-l pun și pe hârtie pe baza unor informații pe care le-am primit, atunci, în mod evident, România este într-o situație gravă și influența USR Plus la guvernare trebuie diminuată, pentru că eu nu văd posibilitatea ca ei să se desprindă de influența lui Coldea și a rezerviștilor. Și atunci acest scandal apare ca un scandal legat de Vlad Voiculescu sau de Drulă, cum zicea Băsescu de dimineață, că am văzut că Sofia la Ciutacu după emisiunea ta. Adică se caută fel de elemente. Repet, ce să caute Băsescu să vorbească de Drulă? Care-i treaba lui? Este evident că Băsescu a fost activat ca să apese și el. Așa în, să spunem, peisajul public, ideea de zombie, chiar o să discutăm un pic. Chiar curioasă cine-s morții vii din guvernul ăsta, că nu poate să trăiască chiar toată lumea după tot scandalul ăsta, dar până atunci o informație de breaking news. Doamna senator. Mă bateți? Nu, dar nu vrem noi să avem problemele noastre. Doamna senator. Vă rog frumos. Doamna senator. Doamna senator. Deci îmi rupeți piciorul. Nu vă rugăm frumos, dar înțelegeți-ne și pe noi. Îmi rupeți piciorul. Înțelegeți-ne și pe noi. Vă rugăm frumos, da? După ce am văzut tot circul acesta cu doamna Șoșoacă în fața Comisiei Juridice, înțelegem că informația momentului, adică breaking news, e legat de o sancțiune. Mădălin Puiu ne explică. Bun găsit, Mădălin, despre ce e vorba. Bun găsit, Andreea, bun găsit tuturor. Într-adevăr, Diana Șoșoacă a încălcat regulamentul parlamentarilor. Comisia Juridică a Senatului a constatat abateri de la deontologia parlamentară în cazul Dianei Șoșoacă, urmând ca biroul permanent să decidă cum va fi sancționată senatoarea. Iulia Scântei, președinta Comisiei Juridice, spune că dacă lucrurile vor escalada, atunci va fi luată o decizie de către reprezentanții coaliției și de către Comisia pentru Regulament, potrivită semnatarilor. Diana Șoșoacă încalcă măsuri sanitare, nu poartă masca de protecție în plenul Senatului și în permanență dă dovadă de irresponsabilitate. Potrivit legii, abaterile senatoarei se pot sancționa cu atenționare, chemare la ordine, retragerea cuvântului, îndepărtare din sala pe durata ședinței sau avertisment scris. Senatorul PNL Daniel Senechiu spune că aceste sancțiuni sunt mai mult unele formale decât unele care să te facă să respecti regulamentul. Mulțumesc mult, Mădălin, și pentru că tot
intuiam că după acest scandal nu poate să trăiască toată lumea în guvernul ăsta, vor mai exista niște persoane minim sancționate. Încercăm așa să aflăm de fapt cine vor fi zombii, ca să-l citesc pe domnul Drulă, adică morții vii sau cine sunt în momentul de față morții vii din guvern. Să vă familiarizați un pic cu acest concept pentru cei care nu îl cunosc. V-am pregătit și câteva imagini. Bun, Răzvan Savaliuc, am aflat că domnul Câțu, în opinia domnului Drulă, ar fi unul dintre morții vii de acum din guvern. În opinia ta, după scandalul ăsta, vor trăi toți sau se vor transforma unii și în zombii sângeroși, cum am văzut în filmele astea? Sau doar unii se uită prea mult pe Netflix? Să știi că m-am uitat la imaginile care le-ai prezentat și dacă încerc așa să fac o comparație... Să le explic un pic, ca să nu există confuzii. Pe domnul Câțu l-a făcut domnul Drulă zombie. De ce apare domnul Drulă, că el e autorul conceptului, și de ce apare domnul Stelian Ion, ministrul Justiției? Pentru că s-a spus pe surse că ar putea și dânsul să plece, ca să înțeleagă lumea. Te ascult acum. Deci, după mine, așa, urmărind imaginile care le-ai prezentat și că le-am văzut și eu în multe jocuri pe computer, cred că cei de la USR seamănă mai mult cu zombii ăștia. Și deja au început pe mulți dintre noi să ne îngrozească așa. Când îi vezi că apar, parcă te simți așa, că se deschid ușile și apar niște zombii de ăștia care vin și îți distrug toată viața lumea în care erai obișnuit să trăiești. Deci mă aștept să scăpăm de acești zombii. Deci tu crezi că zombii sunt doar din USR, nu sunt și din alte... Nu știu, pe ei văd mai aproape. Acum și ceilalți sunt un pic zombii, sunt pe cale de contaminare. Apoi ăștia de la USR îi văd deja contaminați, adică zombii de bine. Domnule Victor Ilie, în USR Plus lumea se uită prea mult la filme, că l-auzeam și pe domnul Barna cu Matrix-ul, sau chiar considerați că există o asemănare între anumite personaje din guvern și aceste personaje pur fictive din multe filme de groază? N-aș vrea să explic eu metafora lui Cătălin Drulă acum. Dacă e să fim riguroși... Să știți că asta s-ar putea să aducă demiterea. El a zis, da, el a zis zombie politic. Probabil e o anumită parte din această chestiune. Probabil adică se ăștia zombii politici au sângele albastru? Sau cum, ce înseamnă zombie politic? Probabil că voia să zică că la nivel politic Florin Câțu nu are nicio șansă în alegerile interne din PNL și probabil nu va mai păstra funcția de premier după acele alegeri. Adică e mor deja, e mor viu, îl ia pe Orban și îi pune amprenta, îl mușcă de gât sau cum? Că nu pricepem metafora. Explicați-o. Asta cred că era. Dar, repet, da, e legat de alegerile interne din PNL care urmează să vină și... deci acolo va fi cu zombii. Păi ce ziceți, domnul Moldovan, cine zombii din structura asta de conducere a PNL-ului? Cine-s contaminații și pe ăștia care suc sângele oamenilor sănătoși? Eu sunt de părere că nu există zombie politic în... Dar ce există? Ia ziceți dumneavoastră. Păi nu, a fost o declarație nefericită din punctul meu de vedere a colegului de la USR Plus. Păi uitați, domnul Ilie o continuă, zice că acolo la alegeri sunt mulți zombii. Nu puneți cuvinte în gură, am zis doar ce cred că a vrut să spun. Ce credeți? Uitați, dacă dânsul crede asta, cu dânsul trebuie să faceți parteneriat. Ce cred că a vrut să spună Cătălin Drulă, nu ce cred eu. Nu ce credeți dumneavoastră, ce credeți că a crezut Drulă. Păi m-ați întrebat ce voia să spună. Eu mă gândeam că în logica asta crede tot USR-ul, că e unitate în USR. Apropo de zombii. Nu e. Bun. O concluzie din partea domnului Cosmin Gușă. Va rezista guvernul ăsta sau va pleca cu sau fără zombii? Guvernul acesta va rezista sau nu va rezista în funcție de comandamentele externe. Comandamentele externe sunt unele
pe timp de pace, sunt altele pe timp de război. Dacă se complică foarte tare situația și bineînțeles că o să trebuiască să participăm, că ăsta ne este rolul hărăzit de către Statele Unite și NATO, atunci s-ar putea ca acest guvern să nu fie corespunzător pentru război. El nu e corespunzător nici pentru pandemie. Atunci, bineînțeles că se va formata un alt fel de guvernare. Nu știm dacă de mai largă majoritate, dar probabil că da. Dacă nu va fi război și sunt doar antrenamente, acest guvern poate să rămână, dar, repet, acea vulnerabilitate legată de... Și atunci tancurile alea care au defilat azi pe aici, pe lângă capitală, cum să le digerăm? Păi ele fac parte din spectacol deocamdată. E mult mai important decât faptul că am trimis tancurile noastre încolo. Celălalt fapt că americanii au hotărât să nu mai trimită distrugătorul, probabil distrugătoarele cele două, probabil la niște negocieri subterane între Statele Unite și Rusia, în urma convorbiri telefonice. Dar aici un rol cheie poate să-l joace și PSD-ul, totuși cel mai mare partid numeric din actuala configurație parlamentară. Domnule Cristescu, și vă rog să-mi răspundeți după 10 secunde, depuneți moțiunea aceea de cenzură acum sau mai așteptați așa până la vară? Îmi răspundeți după 10 secunde. Noul Ford Puma, primul hibrid produs în România, acum la 14.850 de euro TVA inclus prin programul Rabla. Radu Cristescu, va depune PSD o moțiune de cenzură acum sau o depuneți la final de sesiune? Pentru că tot vorbim de război și de tancuri, nu vom irosi un glonț pentru o țintă care s-ar putea să nu mai existe. Exact ca și în cazul ministrului Voiculescu, am anunțat că vom depune o moțiune de cenzură, n-a mai fost cazul pentru că Voiculescu a plecat. Așa și cu acest guvern, să vedem când ies băieții ăia care își dau cu trotinetele în cap de la negocieri, cu poșetele pițiponci ăștia de la USR, niște pițiponci politici care bagă țara în criză, dar atenție, atenție. Aici vă atenționez la limbaj, că, mă rog, cu zombii poate că mai reușim așa o metaforă, dar la pițiponceală era mai interesant acolo că spuneați dumneavoastră morții vii. Nu, li se potrivește... Asta înseamnă un zombie, li se potrivește hoții vii. Hoții vii se potrivește mai bine. Dar atenție, nimic nu este întâmplător. Acest proiect al USR-ului nu este întâmplător. Nici provocarea scandalului din coaliție nu este întâmplător. Să nu credeți dumneavoastră că acel ordin... Și atunci de ce s-au provocat? Că oamenii oricum suferă, pentru că ei... restricțiile continuă. Ați văzut filmările din weekend că lumea e așa... Pentru că ei într-un cinism, într-o ipocrizie, într-un cinism, într-o nesimțire, îi interesează doar calculele politice și atât. Nu interesează că moare lumea în spitale, că românii sunt îngropați în saci de plastic. Dacă interesa acest lucru, vă spuneam, doar această comisie trebuia înființată azi, dacă îi interesa ceva. Nu. Îi interesează doar să obțină avantaje politice. Totul este un calcul politic, din păcate, în acest lucru și lumea moare pe capete. Asta, domnule Cristescu, care nu e interesat doar de sau decât, acum cum vreți să o puneți pozitiv sau negativ, stimată doamnă, cu toată sinceritatea, în momentul ăsta PSD-ul nu este interesat de calcule meschine politice, este interesat doar de sănătatea și de viața românilor. Hey, și în logica asta am dat atâtea exemple și am făcut atâtea lucruri pentru români. Uitați-vă ce fac ăștia. Uitați-vă, dacă sunteți mulțumiți că moare lumea în spitale, că raportează morți doar ca să mențină starea de urgență și asta o spunem de atâtea luni. De atâtea luni nu spunem. Dacă dumneavoastră sunteți de acord cu chestia asta și puneți în oglindă PSD-ul, ce a făcut și cu ce soluție a venit? Da? Bun. Dacă nu murim de pandemie, murim... Ne omoară ăștia. Ce nu, murim din cauza... să spunem atenție, așa, doamna Căciulescu, instituțiilor de forță. 900.000 de voturi. Acest partiduleț are 900.000 de voturi. Uitați-vă ce face un partid cu 900.000 de voturi. Răstoarnă o țară cu sus în jos.
De asta fac un apel la români, să nu se lase călcați în picioare și haideți să ieșim, să izgonim acolo de unde au venit. Unde să ieșim, că ne calcă poliția pe cap și ne mai bagă și genunchiul în gât, să ne asfexiem, cum s-a întâmplat și în cazul acelui bătrân de 63 de ani. Ați văzut imaginile aici la România TV la finalul săptămânii trecute. S-a decis și s-a început o anchetă penală, s-a cerut reținerea polițiștilor. Astăzi, iată imaginile, pentru că lucrurile astea trebuie să genereze niște schimbări. Dă cap și până în picioare, bătuți și loviți și spart. 3 polițiști pe el, pentru ce, domnule, pentru ce? Răzvan Savaliuc, rezultatul autopsiei a fost că acest cetățean a murit din cauza sufocării, asfixiei. Cu alte cuvinte, i s-a pus piciorul sau genunchiul pe zona gâtului, la fel cum s-a întâmplat cu acel polițist de culoare în Statele Unite. La noi se cere, procurorii au cerut astăzi arestul preventiv pentru acești polițiști, dar Răzvan Savaliuc, explică-ne puțin ce trebuie să se schimbe în poliție, că nu știu dacă e neapărat un caz izolat acest gen de intervenție. În poliție trebuie să se schimbe mentalitatea de predare, de instructaj a relațiilor cu oamenii în stradă. Nu poți să lași polițiști care să se creadă Dumnezei și să poată să-și permită să ia orice om de guler, să-l trântească jos doar pentru că el are o uniformă. În primul rând, polițiștilor trebuie să li se repete deci nu doar că le-au trântit pe jos, deci au generat asfixie. Niște demenți, după mine, că au acționat disproporționat și după mine calificat, știau ce fac. Dar erau luați de val că ei sunt polițiști. Deci lor trebuie să li se repete de 100 de ori pe zi că sunt în slujbea cetățeanului și ei sunt în stradă nu să se bată cu infracționalitatea, ci să asigure cetățenilor normalitatea. Un caz infracțional e ceva destul de rar pe stradă. Dar a interveni ca polițist pentru a normaliza niște situații, asta trebuie să fie preocuparea lor primordială. Dar la bătrânică aia, care vrea să traverseze o stradă și un trafic intens și șoferi care nu vor să încetinească și trec cu viteză, și până la alte și alte situații. Când ei au ajuns polițiștii să ia de guler bătrâni care abia merg, stau pe picioare, să-i trântească jos, să se așeze cu 80-100 de kilograme cu genunchiul pe gâtul lor, ăia nu mai sunt polițiști după mine, sunt niște dărpedei, niște mardeiași. Deci lucrurile astea trebuie predate și acel exemplu cu secția 16 de poliție de aici din capitală, tortură, au decedat condiții suspecte, spun avocații și 2 dintre acuzatori. Domnule Moldovan, se va rezuma, domnul Bode, că e de la PNL, ministrul de interne, la asista la această anchetă, care într-adevăr e lăudabil că s-a făcut foarte repede, sau va încerca să evite prin anumite măsuri situații similare în alte secții de poliție din țară? Eu sunt convins că domnul Bode va lua toate măsurile necesare și va evita pe viitor și care sunt aceste măsuri necesare? Asta trebuie la nivelul Ministerului de Interne, nu sunt partea Ministerului de Interne, însă... Dar nu v-a informat domnul Bode sau nu ați avut curiozitatea să-l întrebați? Uite, ce facem după situația asta? Ne uităm cum îi arestează pe ăștia 3 și noi facem ceva în poliție sau zicem, domnule, o să ne gândim la măsurile necesare? Păi nu, va comunica. Sunt convins că Ministerul de Interne va comunica acest lucru. Însă aș vrea să fac o adăugare referitoare la imaginile pe care le-ați prezentat cu tancurile. Este vorba de seria de exerciții Dacia 21 Livex. Este vorba de aproximativ 15.000 de militari români în perioada mai-iunie care participă la un exercițiu militar. În perioada 12-17 aprilie au sosit primele efective și echipamente militare formate din 120 de militari britanici și 55 de
vehicule din dotarea acestora. Au ajuns la sediul brigăzii 1 mecanizate din București în data de 17 aprilie. Toate aceste informații militare, că până la urmă... Și o secundă, și mâine se vor deplasa mai departe la Cincu. Am înțeles, deci o să le firmăm și mâine. Bun, pentru cei avizați, nu e chiar așa uzual să vezi tancuri blindate pe străzi. USR-ul întreb, pentru că vreau să mă întorc totuși la poliție, care sare cu genunchii pe gât și te sufocă, dacă USR-ul are vreo idee de care sunt măsurile alea necesare? Sau lasă să gândească pe domnul Bode? Aveți, domnule Ilie, de la USR, ați auzit întrebarea? Nu, puteți repeta. Pentru USR, care ar fi măsurile astea necesare ca astfel de cazuri să nu se mai repete? Însă și reacția justiției este un început bun. Eu nu știu dacă este nevoie de o îmbunătățire a procedurilor sau o mai mare exersare a lor. Noi în România am avut cât de cât o perioadă liniștită, să zicem, din 2000 încoace, am avut o perioadă liniștită cu privire la... Și dacă erați în opoziție și era, nu știu, domnul Cristescu, ministrul internelor, rămâneați la aceeași opinie că doar justiția să-și facă treaba sau cerea și proceduri? Mă gândesc și eu așa, e o întrebare legitimă, zic. Nu, atenție, am zis că din 2000 încoace trăim o perioadă oarecum de calm din aceste puncte de vedere. E complet separată de politica aceasta. E complet separată de politica această discuție. Că n-am auzit bine. 2000. Din 2000? Da. Păi cum era cu gazarea pe stradă, cu violența instituțiilor? Păi cum eram în 2018? Eu vorbesc de necesitatea poliției de a folosi forța. Eu nu cred că în 10 august a existat această necesitate. Acolo clar au fost să își dea acuzuri și Curtea de Apel. Ce a fost acolo la gazare? Nu era același lucru? Tot intervenția instituțiilor de forță. Le mulțumesc invitațiilor din această seară și îi dau cuvântul lui Victor Citacu. Bun găsit! Bună seara, Andreea, bună seara, domnilor și domnilor. Doar câteva momente începe o ediție incendiară a punctului culminant. Marcel Ciolacu, Traian Băsescu și Alexandru Rafila vor fi în această seară în direct în confruntarea serii din cea mai gravă criză politică. Ciolacu și Băsescu fac dezvăluiri cutremurătoare. Sunt scandaluri și amenințări și o întrebare. Cât mai rezistă și dacă mai rezistă coaliția? Reziștii vor să arunce în aer guvernarea înainte de Paște. Discutăm și despre mazilarea miniștrilor USR și devalăm planul ascuns al premierului. Ce fac reziștii disperați? Ce condiții i-au impus lui Câțu? Ce face Iohannis în plin scandal politic și cum intervine? Și mai ales dacă. E ședință cu scântei la ora asta, am obținut și stenogramele bombă. Ce îi sperie pe liberal și care este avertismentul ministrului? Demascăm și falsul grosolan de la Ministerul Sănătății. Avem documentele bombă, doamnelor și domnilor, în urgia morților raportați sau neraportați. Rămâne să ne lămurim. Doamnelor, domnilor, Florin Câțu a ieșit din ședință. Ați acceptat? Tot ce s-a întâmplat, doamnelor și domnilor, în această